După ce Israelul a fost atacat ieri mișelește de organizația Hamas la 50 de ani de la victoria în războiul de Yom Kippur, pe care israelienii l-au câștigat în 2 săptămâni, o altă mișcare teroristă, Hezbollah, a atacat Israelul în această dimineață. Atacurile Hezbollah, o puternică formațiune armată susținută de Iran, vin după ofensiva surprinzătoare declanșată sâmbătă dimineața de Hamas. Aflăm că până acum sunt în jur de 500 de morți și peste 3300 de răniți în urma acestor atacuri. Celulele teroriste ale grupării din Gaza au intrat în mai multe comunități din sudul țării, iar militanții Hamas s-au infiltrat pe teritoriul țării pe mare, din aer și terestru. În spatele mișcării criminale Hamas sunt state teroriste precum Siria și Iran, care finanțează terorismul din fâșia Gaza și îl alimentează cu armament. Ambele state sunt în strânse legături cu un alt stat terorist, Rusia. Pentru că din Rusia merge tot sprijinul către conducerea criminală a Siriei și din Iran vin dronele cu care Rusia terorizează populația și obiectivele civile ucrainene. Sunt alături de Israel în aceste momente grele și sper ca toți teroriștii care au readus războiul în Israel, producând mii de victime poporului evreu, și statele criminale care ajută terorismul, să plătească înzecit pentru ceea ce au făcut. Sunt sigur că israelienii, după acest eveniment tragic, vor distruge întreaga grupare Hamas din fâșia Gaza și vor zdrobi gruparea Hezbollah. Kremlinul exploatează deja și va continua probabil să exploateze atacurile Hamas din Israel pentru a avansa mai multe operațiuni de informare menită să reducă atenția Statelor Unite și a Occidentului acordat Ucrainei. Kremlinul a amplificat mai multe operațiuni de informare în urma atacurilor Hamas din Israel din 7 octombrie, învinuind în primul rând Occidentul pentru neglijarea conflictelor din Orientul Mijlociu în favoarea sprijinirii Ucrainei și susținând că comunitatea internațională va înceta să acorde atenție Ucrainei, îndreptându-și atenția către Orientul Mijlociu. Vicepreședintele Consiliului de Securitate al Rusiei, Dmitri Medvedev, a susținut că Statele Unite și aliații săi ar fi trebuit să fie ocupați cu lucrul la așezarea palestiniano-izraeliană, mai degrabă decât să intervină în Rusia și să ofere Ucrainei ajutor militar. Ministrul rus al afacerilor externe a acuzat Occidentul că blochează eforturile unui quartet necesar compus din Rusia, SUA, Uniunea Europeană și Națiunile Unite, ducând la o escaladare a violenței, învinuind implicit Occidentul pentru luptele actuale. Proeminentul propagandist rus, Sergei Mardan, a declarat direct că Rusia va beneficia de pe urma escaladării, deoarece lumea își va lua mintea de la Ucraina pentru un timp și se va ocupa din nou să stingă focul etern din Orientul Mijlociu. Aceste narațiuni ale Kremlinului vizează publicul occidental pentru a crea o pauză în sprijinul militar pentru Ucraina și caută să demoralizeze societatea ucraineană, susținând că Ucraina va pierde sprijinul internațional și intenționează să liniștească publicul interrus, că societatea internațională va ignora efortul de război al Ucrainei. Ziua 592 a războiului din Ucraina. Forțele ucrainene au continuat operațiunile ofensive în apropiere de Bahmut și în vestul regiunii Zaporojie pe 7 octombrie și au avansat în ambele direcții. Statul major ucrainean a raportat că forțele ucrainene au avut succes parțial la est de Andreivka, 8 km sud-vest de Bahmut. Purtătorul de cuvânt al grupului de forțe de est al Ucrainei, capitanul Ilia Yevlaș, a remarcat că forțele ucrainene au avansat de la 100 la 300 de metri în direcțiile diferite de lângă Bahmut în ultima zi. Surse militare ucrainene au mai declarat că forțele ucrainene au avansat în vestul regiunii Zaporojie, în zonele de la nord de Kopani, 5 km nord-vest de Robotâne, și la nord de Novoprokopivka, 2 km sud de Robotâne. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume.
Comandantul batalionului rus, Vostok, Alexander Hodakovski, a declarat că comunitățile patriotice ruse rămân vulnerabile la diviziune din cauza eșecului oficialilor ruși de a consolida societatea, în special după rebeliunea din 24 iunie a finanțatorului grupării Wagner, Evgeni Prigojin. Hodakovski a susținut că Rusia trebuie să-și consolideze societatea pentru a atinge un obiectiv comun pentru război, un obiectiv pe care el a susținut că societatea rusă nu are o percepție bună. Hodakovski a susținut că faptul că Prigojin rămâne în memoria oamenilor, în ciuda dispariției sale fizice din viața publică, după rebeliunea sa, demonstrează că elitelor ruse nu le pasă prea mult de necesitatea consolidării societății. Hodakovski a concluzionat că există și vor exista injecții provocatoare în spațiul ultranaționalist rus care urmăresc să spargă mediul patriotic prin stârnirea contradicțiilor pentru a încetini și a complica efortul de război. Hodakovski a adăugat că aceste provocări urmăresc și să facă instabilă societatea rusă postbelică. Ministerul rus al apărării a evidențiat producția rachetei balistice intercontinentale Sarmat pe 7 octombrie, susținând declarațiile lui Vladimir Putin despre testele reușite ale rachetei din 5 octombrie ca parte a unei operațiuni de amenințare nucleară. Ministerul rus al apărării a publicat imagini cu ministrul rus al apărării Sergei Shoigu vizitând uzina de construcții de mașini din Krasnoiarsk și inspectând procesul de producție a rachetei Sarmat. Shoigu a susținut că forța rusă de rachete strategice va fi reechipată cu sistemul de rachete Sarmat. Institutul pentru Studiul Războiului a evaluat anterior că Kremlinul și Ministerul Apărării rusesc folosesc retorica nucleară pentru a determina Statele Unite și aliații săi să facă presiune asupra Ucrainei, să negocieze și că utilizarea nucleară rusă în Ucraina rămâne foarte puțin probabilă. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare, dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta!